Salutare toată lumea, bine la al treilea episod din Minecraft. M-am uitat pe YouTube la episodul al doilea și nu mi-a arătat videoclipul. Și eu l-am meditat, l-am pus de episodul 2 pe ăla, episodul 3 care trebuia să fie episodul 3, l-am meditat și l-am pus episodul 2. Și acum asta o să fie al treilea. Hai să vedem ce facem. În episodul ăsta facem casa și gardurile și tot. Ia să vedem. Să facem o mini casă. Sau nu, mă pune de casa cealaltă mare. Trebuie să bag toate. Stați puțin. Așa. Am văzut un comentariu de la un englez, cred să zic. A spus că chiar îi place videoclipurile mele. Dacă îi place, să oricum o să fac fast forward ca să fac mob spawnerele, alea două, și după așa, ia să vedem. Ce să fac? Oh, pink dye. Să ne apucăm. Sau cred că fac aici căsuța. Mă să fac o lopată repede. Dacă tot avem iron o grămadă, ia dăm tu un iron. Mai trebuie lemn. Cum de... da. Deci... Așa... Ce să fac? Cred că atâta, nu? Să facem așa și facem o lopată de iron. Atâta cred că ajunge, să vedem. Așa, ia să vedem ce să mai... O să astup gaura asta. Hai să iau de pe aici dirt. Lopata să o spar pe dirt. Așa. Și să-i spun lui Shape-U, thanks for comment. I-am zis și lui în engleză ca să mă înțeleagă și pe mine. Ce că am făcut asta. Și cred că m-am gândit că o să fac drumurile. Shape-U, please subscribe that you do like me a new video. Dacă vrea, dacă nu vrea, asta e, nu-l oblig. Și dacă am timp să filmez și un videoclip de Arcane Legends, o să filmez. Trebuie să fac asta.
Uite, am văzut Shape-ul are 4401 de abonați, cu mine 4401. De câte văd, poate am și noroc să-mi fac o promovare ceva. Dacă chiar el vrea să facă o promovare, îmi face, nu te să-i zic eu. Da, ok, de cât am filmat? De 5 minute? Oh, bun. Chiar bine. Opa, așa. Și tot chiar vreau să fac acea apa aia curgătoare pe munte, chiar o să fac. Să fac un ea sus. Urăsc florile astea. Opa, așa. Toți asta o să o luăm de aici, dacă se sparge. Gata, mai luăm puțin să facem simetric și după și acum mai să văd cum... Dar nu consum lopata. Aia. Da, nu știu, întâi să fac asta. Opa. Patru. Deci câte să am? Lemn, 1, 2, 3, 4, 5, stai mă, 2, 3, 4. Așa, și aici punem decât așa 4. Așa. Sau să pun tot lemnul asta, că arată cam urât. Parcă mi-e frumos. Cred că episodul ăsta, da, îl fac de 20 ca să termin casa sau de 15 minute. Să văd cum fac asta.
Deci mă trebuie... Mai trebuie încă 8. Așa. Avem deja 8. Stați. Cred că mai trebuie... Cred că gata, am spart. Nu mă ne mai trebuie copacul ăsta aici. Mai taie și copacul ăsta. Pe mai trebuie vreo... Cât am? 6. Cât am filmat? 12 minute. La 20. 6. 4. Ce-mi trebuie? 4. Încă 4. Deja 16. Și încă 8. 24. Vezi, încă din asta să termine și facem 24. 2. Mai trebuie încă 2. Nu te-ai pe tot așa. Așa. Știu că nu am vorbit, că sunt prea concentrat să nu greșesc nimica. Așa, cred că e bine. Opa, așa. Na. Măcar dacă termin asta la și 20 e chiar bine. Cât am filmat acum?
A ieșit. Pac. Să fac tot cu subsol, dar o să trebuia să fac cu bricuri, cu... Hai măcar să-mi ajungă. Hai că mi-ajunge. Și acum fac o lopată. Hai de una așa, de așa. De cu nimica, așa. Să vă arăt ce fac aici cu toate astea. Cred că așa. De-astea chiar vreau să fac uși de-astea. Una îmi dă 6. Hai că arată bine, binișor casă. Chiar arată bine. Cred că cam atât a fost pentru episodul ăsta. Cred, nu? Da, cred că cam atât a fost pentru episodul ăsta. Am început casa și chiar arată bine pentru început. Și vreau să decorez și după ce termin casa vreau să decorez terasa aia. Neapărat vreau să decorez. Să o fac frumoasă și pe ea. Mamă, am uitat de... O să pun și aici slaburi. Poftim, așa am făcut-o. Deci nu uitați să dați like, share, subscribe. Și următorul episod o să fie continuarea, o să fie partea a doua, să continuăm casa. Deci nu uitați să dați like, share, subscribe. Ne revedem în episodul următor. Bye bye.